ne scoate afară. Strâmb. În Rășinari, unde pădurile vorbesc cu satul și casele își păstrează cu demnitate straile din lemn, există oameni care cioplesc și în drila. Nu doar ca meșteșug, ci și ca legământ cu trecutul. În acest episod Gusturi și Culori vorbim cu domnul Ion Bratu, Neion, așa cum îl cunosc rășinărenii, care ne va arăta și ne va vorbi despre arta cioplitului în lemn. Vă mulțumim că ne-ați primit astăzi să ne povestiți despre ceea ce faceți dumneavoastră. Să faci niște șise bune și așa, trebuie primul rând să alegi lemnul din pădure. Ăla e cel mai principal, să alegi lemnul din pădure. Și ca să poți să-l alegi, te duci și alegi bradul cel mai frumos, să fie cam în, poate să fie cel mai mare în diametru ca ăsta, cât mai frumos să fie și să... Ca să constat că e bun de șisă, trebuie să-i dăm o tapă. O tapă asta numește, uite așa, la o înălțime la bradului, unde e locul bun, cum să zic, bradul frumos. Da. Să nu fie, că la rădăcină e prea sucit. Trebuie mai sus de un metru, are metru jumătate. Și să dă o tapă, să scoate o așchie din așa, și după ce ai scos așchia din tapa, lemnul îl crei frumos, așchia o crei frumos și dacă trebuie să nu fie sucit, că se întâmplă, e sucit, se sucește din anumite vânturile, cum bate din creștere sucit și să fie pe fibră, că aia e principal, să fie pe fibră, că fibra aia nu suge apă pe acoperiș. După care ai calculat că e bun, Da. îl tai la dimensiune care Vă trebuie. îl aduce acasă. Și dacă ai comandă, că diferite comenzi, se face și de 85, și de 50, și de 60, după clientul care, așa, ai adus acasă și ca să poți să faci și să trebuie crepat în 4, prima dată, în 4. După aceea, din 4, trebuie să mai faci o dată fiecare cloț, că așa se numește, de acolo poți să faci și să... Că nu poți să dai, de exemplu, dacă nu-l crepi, cum vă spun, nu poți să dai de aici, că nu iasă și să. Trebuie în 4 frumos, din 4 mai dai o dată, fiecare cloț câte o dată și apoi să alege lemnul, trebuie să-l scoți, că este inima, nu e bună, inima merge la foc. Și restul... Din restul lucrați. Faci bucăți, după cum așa, cum să zic, bucăți și vine încherat. Încherat ca să poți să bați cu cuțitul, ca să iasă șisa. În afară de brad, ce tip de lemn Numai brad de munte, numai brad de munte și să fie cât de frumos, adică fără cepi. Noi le numim la ăștia care noduri de astea se numesc cepi, adică crengile care au crescut, să fie cât mai înalt și mai frumos. Că nu poți să faci din alt tip de... că nu iasă frumoasă, în primul rând, și unei cep iasă ondulată. Și apoi nu poți să o pui pe coperiș ondulată așa, că intră apa pe sus ea.
Nea Ion, să ne întoarcem un pic la în copilăria dumneavoastră. Mă gândesc că de la tatăl dumneavoastră ați învățat să ciopliți. Sau de la bunicul dumneavoastră. Eu am învățat de la bunicul mai puțin, că era bătrân și nu mai făcut. Dar de la tata meu am învățat cel mai mult, că am și lucrat cu el. Am și lucrat Ați cu el. lucrat împreună? Eram eu copil, 4 la 5 ani, după ce am la școală în vacanță. El o luat, îmi făcea și îndrile din 40 în șanta pentru cabanele din șanta și cabanele din Păltinici. O lucra ani de zile. Și pe mine, când căpam de atunci, că nu era druibe, era Fierăstrău. Fierăstrău. Și ca să la Fierăstrău în vacanță, toate 3 luni acolo, stăteam să-i ajut. Și o zi, mă, copile, tăiam cu Fierăstrău, butucii îi duceam cu el, adică el, că eram copii. Exact. Și apoi cu timpul zice, mă, copile, uite așa, creapă și tu, uite așa cum vă spun, uite așa, uite așa, uite așa și uite așa. Am crepat până am ajuns de aici, le făceam eu și lui le dădeam numai de le mai ajusta. Deci ați devenit expert. Și am învățat, cum să zic, mă ducea în 3 ani în vacanță. Da. Și am învățat. Cu el am lucrat, că m-a învățat chiar de copil și mi-a învățat tot, că mă duceam cu el în pădure și alegeam lemnul, cum vă spun, V-a învățat așa. să alegeți și lemnul bun? Lemnul bun și trebuie să faci și lucru bun. Că, de exemplu, și la un cetățean care vrea pe o cabană, zicem așa, trebuie să-i faci lucru bun și să bună, Exact. că omul o plătește. Și lucrați doar acoperiș sau și alte obiecte din lemn? Am mai lucrat, am mai acoperit. Am mai luat ce cu le copileam, uite, cu băiatul. Și în rășinare ați pus șindrilă pe casele rășinărenilor, ale vecinilor dumneavoastră, ale consătenilor? Păi da, Da? da. Câte case? Pe câte case? Așa, cu aproximație. Știți care e treaba? Până la Revoluție, cam colibile la ciobani, acolo o tot trebuit și să. Ba la unul, ba la altul, ba la altul. Îi făceam și să alea, se făcea pentru colibi de 85. Și luam și cu coperitul. M-a ajutat și băiatul. Și mai am un băiat, dar el nu se prea pricepe așa la meseria asta. Dar le învățați dumneavoastră. Da, uite ăsta, băiatul ăsta era tot după mine. Tot după mine să învețe și învățat. Și în curte, când aduceam, de-abia am comens. În curte făceam, aveam comet, că la așa ceva poți să le faci și în vârful muntelui. Că nu trebuie neapărat să ai atelier. Că acolo puneai 2 în loc de capră de asta. 2 lemne Da, și puneai de ușat 2 să faci. plăgini așa și... Afară de acoperișuri, mai lucrați și alte obiecte, mai ciopliți și alte obiecte din Păi, lemn? la acoperit se făcea numai cu șisa. Și cine făcea de exemplu, gabana și sau coliba, ăla făcea toată șisarul, dacă luam eu să coper, numai cu coperitul, și cu coperitul, atât. Dar alte obiecte faceți, ați făcut din lemn? N-am mai făcut nimic afară de șisă. Nu mai știți. Ok. Fiindcă asta a fost o meserie așa aparte de că eu am lucrat în fabrică. Dar asta, de când nu mai făcut taică-miu, mi-a dat sculele, mă, tu știi să faci, ține-le, că ție poate nu mai trebuie. Și mi-au și mai trebuit, că am ieșit de la fabrică în pensie și chiar în pensie am avut câteva lucrări de și cabana care am avut-o, eram în pensie. Și am făcut și pentru afară de asta nu. Nu, doar știță. Cu lemnul afară n-am avut. Ne povestiți un pic despre ustensilele pe care le folosiți la cioplit? Ăsta se numește un măiet. Un măiet care folosesc
la ăștelante, care după ce crep ăștia, la ălea mai mărunte ăsta, am avut un mai mare, am avut anume de lemn, de ăsta cu coadă, că la ăștia nu poți să dai tot cu barosul la bărzile și la topore, că să creapă muchile. Și nu, dar ăla de ani de zile mi s-o copt. Și păi nu, n-am mai făcut atât. Am mai făcut unul mai mare ca asta și l-am dat lui doamna la aruncat, de-o dus la muzeu. Foarte frumos, Ăla domnule era Ion. mai greu. Nu, cu ăla puteam să... În afară de măiet, mai aveți și alte scule pe care le folosiți? Nu, uite ălea. Cum se Bardă. numesc? Bardă, așa. Barda, cuțitul ăla de lemn, ăla se numește cuțit de ătăle aici. Barda, cuțitul de lemn. Și ăsta și unul și două toporiști. Ăștia toate E sculele. tot ceea ce vă trebuie Ăștia să toate faceți sculele. șiță. Altceva nu mai trebuie. Și care e problema? La meseria asta nu trebuie curent, atât acum că sunt druide. Dar înainte nu trebuia nimic, nici curent, nu nimica. Era o meserie care nu necesitau foarte multe lucruri. Știți? Da. Doar sculele dumneavoastră de... Ăștia trebuie să le grijezi, că cu ăștia faci ceea ce trebuie. șisa. Șisa, cum se da, numește. exact, da. Dumneavoastră ați învățat de la tatăl dumneavoastră și ați predat mai departe fiului dumneavoastră. Da. Îi lăsați moștenire acest meșteșug? Îți pus acolo, îți pus acolo în centrală la să le grijească. Fiul dumneavoastră vă împărtășește pasiunea pentru cioplit? Îi place? Da, Îi place. Da. Vrea să continue ceea ce îi lăsați dumneavoastră moștenire. da. Despre tinerii din Rășinar și nu numai, din mărginimea Sibiului, credeți că vor duce mai departe astfel de meșteșuguri vechi? Deocamdată eu sunt ultimul. O mai fost meseriaș. O mai fost, dar au murit. Acum nu mai faceți, doar... Că nu mai face nimeni. Nu se mai caută. N-am mai făcut. Acum nu mai pune nimeni că au apărut câte toate după Revoluție. După Revoluție am făcut la un sat mai jos un pic, am făcut 10.000, că au cumpărat o casă aceea și și-au făcut în grădină ca un fel de muzeu. Și i-am făcut vreo 10.000, dar nu, acum câțiva ani, nu, să zic, vreo 15 ani dacă va fi. Nu. Și apoi alta, iară cum i-am zis că am făcut cu băiatul acolo la Părtinici, la o cabană, am făcut, cum vă zic, am făcut numai 92 la Schit, la Pădurar acolo, era pentru ocol, cabană cu biravă și cu dormitoare, acolo a băgat 20.000 de ăștia de 40. Și vreo 10.000 am făcut tot pentru ei, că avea, Pădurar avea grajduri, avea un observator de ăștia care pentru animale de ăștia. Și lemn. Cu lemn lucru, lemn îndat. Mulțumim, domnule Ion, pentru ceea ce ne-ați împărtășit. Poftim? Vă mulțumim frumos pentru ceea ce ne-ați împărtășit. Și eu vă mulțumesc frumos. În acest episod Gusturi și Culori, Ion ne-a arătat arta cioplitului în lemn și ne-a împărtășit din experiența sa de o viață. Asta înseamnă că la Rășinari meșteșugurile nu s-au pierdut. Gusturi și Culori este un proiect realizat de Asociația Sibiu și cofinanțat de Primăria Comunei Rășinari. Dacă v-a plăcut povestea noastră, dați un like, distribuiți și abonați-vă canalului de YouTube, pentru că în continuare o să vă dezvăluim și alte povești locale rășinărene.